mai admira și bagă. Să toată viața să-l admiri. Trebuie să mai fim în parcare? Nu mai pleci acasă până seara? Să plec și să mai pe seara pe la ora 7 după ce se termină contorizarea cu parcările, că nu știu care e faza. Unde s-a împarcat aici, de fapt mai pe în față, partea cealaltă, în față la Relax Center și pus, am zis că băi, de obicei n-ar trebui să meargă când e Bank Holiday. Da, n-ar trebui să meargă când e Bank Holiday aparatele alea, înțelegi? Și am pus 2 euro și a început să-mi mănânce 2 euro. Era 2 euro și zic pe ora. Lasă că mă duc aici și parchez. Sâmbătă, duminica e 1 euro. Adică a fost, nu mai este. Dar mai stai un pic cât să merg eu să fac o băiță, da? Mai stai mai mult, iubite. Stau până la 4. Nu e problemă, da. Că... Nu mai poți? Nu mai poți? Nu? Bagă-i acolo cu poate. 20. Umflă-l. Umflă-l, uite-le că ce slab e, ce osos e. Da, nu vreau puiul, nu. Uite puțin ce osos e, ce... Se văd coastele. Se fac costițele la pui, da, se vede costița. Costița se vede. Da, măi, dar de ce nu piciorul și așa de rece? Și mănuțul. Trebuie să-i dai mai mult lapte de asta, bagă-o. Trebuie să fac mai mult tipuri de asta, oare? Prescățea.